Ala de dimineață, ne ajută să scapi de greață și crește moralul. Bună dimineața, oameni buni! Emisiune nouă, fără cafea de data asta, că am uitat-o pe birou. Așa că o cafea de dimineață cu o cafea de dimineață la distanță. Dar asta nu înseamnă că nu avem subiecte, ba avem chiar foarte multe subiecte. O să vorbim despre fiecare pe rând câte un pic. Pornim de la local spre general, dar să nu uităm că de aseară avem un prim-ministru desemnat. Un prim-ministru desemnat de președintele Iohannis, care are timp 10 zile ca să formeze un nou guvern, o majoritate. O să discutăm despre asta un pic mai târziu. Până atunci însă, să spunem că pe plan local avem niște mici probleme. Ni se spune că decizia... Da, aduceți cafeaua, vă rog, nu e nicio problemă. Decizia închiderii școlilor este la îndemâna directorilor. Este cel mai bun banc pe care l-a făcut un ministru care acum este într-un guvern care, mă rog, doar gestionează treburile țării, domnul Câmpeanu. Deci, cel mai bun banc de pandemie, dacă n-ar fi tragic, am putea chiar să și zâmbim. O să spuneți de ce, că uite, directorii... Da, directorii teoretic au această posibilitate. Ieri prefectul de Neamț, George Lazăr, ne spunea cum e cu decizia. Ei se întrunesc, ei pot începe acest demers. Dar nu asta este problema. De ce spuneam că este un banc sinistru ăsta al lui domnul Câmpeanu? Pentru că astăzi este, dacă nu mă înșel, marți. Toți directorii din țara asta, sau mă rog, 80% dintre ei, 90% dintre ei, 10 care nu mai sunt interesați de funcție, se pregătesc atât cât pot, adică foarte mult, că e vorba de viitorul lor, pentru concursul de director, a cărei primă probă începe vineri. Câți dintre directorii ăștia se gândesc acum dacă să închidă sau să nu închidă școlile și să fie luați la ochi de inspectorate că le creează probleme sau de autorități exact înainte de concursul pentru director? Vă spun eu, foarte puțin, pentru că oamenii au alte priorități și apoi cine își permite să fluiere în biserica COVID-ului. Nimeni nu-și permite să fluiere și toată lumea vrea să fie bine cu cei care au un cuvânt de spus pe perioada concursului. Deci, gluma este sinistră și de aceea am ținut neapărat să spun aceste lucruri. Nu își fac băieții acum probleme de închis școlile. De aceea și autoritățile sunt foarte liniștite din punctul ăsta de vedere. Au pasat responsabilitatea de sus în jos la niște oameni care nu au niciun interes acum să ia vreo decizie. Și atunci lucrurile s-au rezolvat ca în tren. Ca în trenurile noastre, nu ca în trenurile alea europene în care ai tot ce-ți trebuie. Ca în trenurile noastre, care circulă, după cum știți, așa de bine încât te poți și plictisi până aștepți un tren. Bun. Acum, acestea fiind zise, să trecem la o chestiune, la ordinea zilei, pe plan local, Icișa, la Piatra Neamț. Ieri, după amiază, spre sfârșit de program, ca să spunem așa, în redacție a sosit un comunicat de la primăria Piatra Neamț, un comunicat care spunea destul de sec următoarele. Primarul Andrei Carabelea, în urma unor discuții tet-a-tet, a cerut demisia
șefului biroului de gospodărire municipală, domnul, fără nu se dădea nume, dar vă spunem noi numele, Cătălin Curelariu, și a doamnei Ruxandra Bosovici, directoarea societății CMI Urban. Motivul invocat în comunicat, management defectuos al unor activități esențiale de gospodărire, deficiențe pe care le-au resimțit toți cetățenii, întârzierea considerabilă a cositului ierbii de pe spațiile publice, dar și a celelalte activități de întreținere a spațiilor verzi, lucrări de întreținere a mobilierului urban, întreținerea și asigurarea locurilor de joacă din municipiu. Asta cu întreținerea și asigurarea locurilor de joacă din municipiu, nu știu dacă se referă neapărat la urban, dar probabil că au și ei acolo spațiile verzi. Încercăm să aflăm niște amănunte, pentru că sunt absolut necesare, de la primarul Andrei Carabelea. Alo, bună dimineața! Bună dimineața, domnul primar! Bună dimineața, domnul Bărănescu, dumneavoastră, celor care vă urmăresc. Domnul primar, am primit ieri comunicatul de la primărie în legătură cu cererea de demisie pentru șeful de la gospodărie comunală municipală, gospodărie comunală, și a doamnei director de la Urban. Dacă puteți să ne dați niște amănunte. Toate amănuntele care le doriți. Sigur că le-am. Păi, să începem cu... cei doi. Nu vă ascund că am mai avut discuții și pe perioada, pe măsură ce apăreau problemele în gestionarea activităților, unor activități extrem de importante de gospodărire a municipiului. Am mai avut discuții, am văzut cu toții cum a decurs activitatea de întreținere a spațiilor verzi, pe de o parte, de salubritate, mai ales în prima parte a anului. Toate aceste deficiențe contabilizate au dus la rezultatul de ieri, o discuție tranșantă, o evaluare pe care am făcut-o cu fiecare dintre cei doi și l-am solicitat să renunțe la postura de conducere. Domnul primar, înainte... Ceea ce, după știința mea, s-a și întâmplat. Deci, cei doi, bine, cel din primărie, probabil că acolo știți foarte bine, și de la Urban, și de la Urban s-a întâmplat acest lucru? De la Urban încă nu am reușit să vorbesc cu reprezentanții Consiliului Local Naga, cu reprezentanții care ar trebui să primească primii această renunțare la poziția de conducere din partea doamnei administrator special. Haideți să facem... Nu am cunoștință acolo de acest răspuns, de punerea în practică a discuției pe care am avut-o ieri, dar în primărie vă asigur că s-a întâmplat și am și dat atribuțiile pe partea de execuție. Pentru că, dacă ne referim la șeful biroului de gospodărie, fostul șef al biroului de gospodărie municipală, e vorba... L-am trecut pe o poziție de execuție și se va ocupa de o feliuță din tot ceea ce ar fi trebuit să gestioneze mai bine anterior. Am înțeles. Spuneți-mi un pic, adică haideți să facem o precizare pentru cei care ne urmăresc și cei care ne vor mai urmări. Primăria a putut să ceară demisia doamnei Ruxandra Bozovici, chiar dacă societatea este în insolvență, întrucât administratorul special este pus... De acționarul majoritar sau unic. Unic. Primăria, municipiul Piatra Neamț în sine. Da. Da, administratorul special este reprezentantul acționarului. Da. Conducerea societății. Fiind o societate în insolvență, este condusă de un administrator judiciar, iar interesele acționarului sunt reprezentate de administratorul special. Da, de aceea... De față, doamna Bosovici, da. Bun. V-ați gândit la cineva pe care să o înlocuiască? M-am gândit încă, însă am nevoie de un răspuns din partea persoanei. Am două variante la dispoziție, fiind vorba și despre o procedură de tranziție, pentru că eu voi solicita Consiliului Local, voi veni cu un proiect de hotărâre de Consiliul Local prin care solicit mandat din partea consilierilor locali pentru cei doi agamani să voteze dizolvarea societății, având în vedere un articol de lege conform căreia
mai multor articole, conform cărora în momentul în care activul net al societății și datoriile existente duc la mai puțin de jumătate din valoarea capitalului social subscris. Acest lucru care trenează deja la urban. Dar asta nu este, nu există niciun impediment în momentul acesta apropo de faptul că este în insolvență? Nu este niciun impediment, este doar o procedură ușor diferită, pentru că dacă nu ar fi fost în insolvență, această procedură s-ar fi realizat doar la Registrul Comerțului. Fiind în insolvență, este o decizie a judecătorului, va fi o decizie a judecătorului sindic. Care poate să țină cont sau poate să nu țină cont, nu? Evident, da. Dar argumentul există. Până la urmă, oricum, urbanul este, sau planul de reorganizare al societății este în parcursul său final, ca să spunem așa, cel târziu în luna martie societatea ar urma să iasă din insolvență și acest lucru este posibil și mai devreme, dar vom vedea și ce hotărăște instanța. Domnul primar, încă o întrebare referitoare la urban. Există, nu mai știu exact în ce an al contractului se află Piața Centrală, pentru că acolo a fost o licitație între urban și primărie. A expirat contractul? Încă nu este un contract, dacă nu mă înșel, pe o durată de 6 ani, încheiat în 2017. Deci este până în 2023 sau până în 2024. Dar având în vedere că acolo societatea plătește și o redevență destul de mare, care în general o ține ori pe zero, ori pe minus, este o activitate care nu este rentabilă din punct de vedere economic pentru societate și atunci nu este un lucru la care să țină cu dinții. Am înțeles, nu, eu am înțeles. Problema este că acolo era un contract care la vremea aceea a fost mult discutat. A fost o licitație și mă gândeam să nu vină cel care... Și înainte de acel contract mai exista unul, dacă nu mă înșel, pentru o durată de vreo jumătate de secol. Da, numai că acela a fost anulat de licitație. Acum, doamna de la Urban probabil că își va da demisia după discuție sau și-a dat-o, cum spuneați dumneavoastră. Eu mă aștept să-și onoreze cuvântul și să renunțe la mandatul de administrator special. Care ar fi? Dacă nu se întâmplă asta, există planul B, dar sincer, eu țin mult la capitolul onoare și am să ofer această ocazie. Am înțeles. Care este argumentul principal în afară de tăiatul ierbii și, mă rog, întreținerea spațiilor verzi? E vorba de rezultatele generale ale societății sau de faptul că societatea nu s-a cuplat cu bunul mers al lucrurilor din primărie? Evaluarea este mult mai complexă. Încă de la începutul anului am avut foarte multe discuții pe partea de întreținere spații verzi, despre felul în care ne dorim să arate orașul. Și mi s-au ascuns niște lucruri acolo. De exemplu, că suntem pregătiți din toate punctele de vedere. Și mecanizare și personal. Și realitatea cruntă ne-a lovit la sfârșitul lunii mai, când noi eram în foarte mare întârziere cu cosito. Acela a fost, dacă vreți, primul duș rece care m-a pus în situația de a mă gândi serios la o decizie mai tranșantă, dar pentru că mie nu-mi plac măsurile radicale fără a căuta mai întâi soluții mai dulci, care oferă, nu știu, posibilitatea de a analiza în perspectivă, de a mai este și un lucru. În general, în timpul meciului nu schimbe antrenorul. Îl lași să-și ducă misiunea până la capăt. Iar noi eram în plină campanie de cosire și căutam soluții proactive pentru a rezolva situația respectivă. Schimbarea unui manager m-ar fi dus în scenariul în care să complic și mai mult lucrurile și să întâmpin o rezistență din partea societății. Nu știam la ce să mă aștept atunci și de aceea am zis să vedem lucrurile până la final. Deci, dacă ar fi să dăm, știu eu, niște termene,
În cât timp ar putea să se pronunțe judecătorul sindic pe o asemenea decizie? Deci este în primul rând o chestie de câteva luni. De exemplu, abia la finalul acestei luni, în ședința ordinară, vom avea proiectul de hotărâre cu voia consilierilor locale adoptat în Consiliul Local, după care se informează administratorul judiciar care va pune în vedere judecătorului sindic solicitarea Consiliului Local, respectiv dizolvarea societății. Vor trebui și motivări foarte bine detaliate, toată această discuție pe care am avut-o noi până acum cu cifre în spate, cu argumente, cu puncte de vedere legale susținute. Domnul primar, inevitabil, în momentul în care a apărut acest comunicat, oricine face legătura între cele două persoane și, mă rog, compartimentul din primărie și UCMI Urban. Ați ales această comunicare în care ambii s-a anunțat propunerea de demisie, cererea de demisie pentru ei. Da. Există o legătură între compartimentul respectiv și situația de la Urban? Adică sigur, cei din compartiment... Chiar mai mult vinovați, dacă este să aveți părerea mea, o părere pe care am avut-o și am exprimat-o destul de tranșant și în cadrul instituției. Cei doi trebuie să plătească pentru că au funcțiile de conducere și au responsabilitatea principală, care le revin pentru felul în care și-au desfășurat această activitate în aceste luni. Mă aștept ca răspunsul să fie mai multă seriozitate și mai multă hotărâre din partea tuturor colegilor, să evităm astfel de situații neplăcute, ba mai mult, să arătăm cum ar trebui să se întâmple de fapt. Putem vorbi despre faptul că cei din compartimentul respectiv au, tolerat o anumită situație vis-a-vis de Urban sau au încurajat-o? Nu știu dacă au tolerat-o. Sau au fost parte? Nici n-aș zice neapărat că este un accident, din păcate, pentru că mi-aduc aminte că situații de genul ăsta se mai întâlneau și pe parcursul anilor trecuți. Dar anul acesta pentru mine a fost cu atât mai evident și mai dureros pentru că, cu toate solicitările mele, am întâmpinat această neglijență, ca să spunem așa, în realizarea atribuțiilor de serviciu și a serviciului public pe care suntem datori să-l prestăm și să-l facem. Aceste lucruri pe care dumneavoastră ni le relatați acum pot fi și cuantificate în sume? Adică a pierdut primăria ceva bani în urma acestor, să le spunem, colaborări dintre CMI Urban și compartimentul respectiv, pentru că pentru cei care nu înțeleg, toate comenzile de la primărie pentru CMI Urban treceau prin acest compartiment. Acolo, acolo erau oamenii care stabileau practic, pentru că nu stabilește primarul sau nu știu cine, ce anume se face, cât se face și foarte important, cât se plătește. Nu, sunt cantități care pe de o parte reies și dintr-un istoric. Asta este suprafața pe care o avem de cosit. Acestea sunt frecvențele cu care putem face sau trebuie să facem cositul în zonele astea mai des o dată pe săptămână, pentru că sunt puncte centrale ale orașului și trebuie să le întreținem constant, parcurile centrale și așa mai departe. Sunt cantități care reies pe de o parte din istoric și pe de o parte din măsurătorile care se întâmplă în teren. Din punct de vedere al costurilor efective, să știți că la Piatra Neamț nu stăm foarte rău, avem unele dintre cele mai mici tarife practicate din țară pe partea aceasta de servicii. Și mai este un aspect pe care l-am învățat doar după ce am intrat în primărie. Pentru că și eu înainte eram foarte vocal în ceea ce privește rentabilitate și eficiență economică. Evident că acesta este unul dintre obiectivele către care tindem, dar primul lucru care contează în administrație este calitatea vieții. Deci nu... Economia devine... economicitatea este foarte importantă, dar nu primează calității vieții. Am înțeles. Și acum... Iar aici, din păcate, n-am excelat. Deci acum... eu...
aș fi preferat să fim eficienți și să facem bine treaba, oamenii să se bucure de aspectul orașului și atunci sunt convins eu că n-ar fi fost la fel de dureros leul cheltuit. Dar atâta timp cât nu vezi nici calitate și vezi și un lucru făcut ineficient, de acolo și percepția asupra unei cheltuieli cumva exagerate sau fără sens. Mulțumesc frumos. Mai am doar două întrebări scurte. Una, cine este în locul domnului Curelariu, dacă ne puteți spune? Încă nu am decis. A fost o discuție ieri în care nu pornisem neapărat de la nevoia. O cunoșteam, doar că în momentul de față, vă zic sincer, nu știu pe cine din acest compartiment să pot numi în poziția de, să fac o promovare măcar temporară în poziția de șef birou gospodărie municipală. Trebuie să mai meditez la asta și să mai spun încă o dată, pentru a nu știu câta oară anul acesta, avem nevoie de oameni competenți în primărie. Degeaba organizăm concursuri pe bune dacă nu se prezintă nimeni. Am organizat peste 50 de concursuri anul acesta și din toate acestea, mai puțin de 20%, mai puțin de o cincime, au fost succese. Și nu toate au fost profil de înaltă calificare, pentru că aici putem vorbi doar despre arhitectul șef și încă vreo doi ingineri care s-au angajat în instituție după concursuri repetate la fiecare două luni, pentru că două luni este termenul legal pentru organizarea unui concurs de funcționar public. În rest, s-au angajat mai degrabă personal de întreținere. Deci, din 10 poziții ocupate, din 50 de concursuri organizate, doar 10 poziții ocupate și mai puțin de 30% profil de înaltă calificare. Și în fine, ultima întrebare, dacă consilierii vor vota propunerea dumneavoastră pentru desființarea societății, dizolvarea societății, așa, da. Așa, corect, termenul juridic, probabil că există un plan B. Cine va prelua activitatea respectivă? Sigur că da. Pe de o parte, în primărie am făcut o reorganizare înființând un compartiment, un birou de administrare piețe, care va avea obiectivul de a rentabiliza și eficientiza activitatea de piețe și bazar de la nivelul orașului, prioritizând evident piața centrală, dar și soluții funcționale pentru celelalte piețe de cartier. Începem cu Mărățeiu, Dărmăneștiu și Bistriței, piața Bistrița, unde am solicitat demararea unor studii de oportunitate ca să vedem la modul concret care sunt soluțiile posibile pentru aceste trei piețe. Cu privire la întreținerea spațiilor verzi, vă zic una dintre frustrările pe care le-am avut anul trecut, imediat după preluarea mandatului, când la mine ajungeau, pe de o parte, facturi pentru întreținere spații verzi cosit, pe de altă parte, facturi pentru ecologizare spații verzi. De ce nu putem face chestia asta într-o singură activitate sau eventual creștem și frecvența cositului, măcar să fie ceva care să facem ecologizare de fiecare dată când cosim. Să plătim o singură dată acest lucru. Adică să fie un serviciu complet. Să fie un serviciu complet, exact. Da. Asta e. Învățăm cu toții. Domnul primar, mulțumesc pentru intervenție și o zi bună. Așteptăm să vedem pe cine veți numi acolo și să vedem ce se va întâmpla la CMI Urban. Mulțumesc, la revedere, cele bune. O zi frumoasă, numai bine. Deci, ați auzit pe primarul Carabela, care au fost motivele. După un an de zile, se pare că la primărie a început perioada de curățenie, că tot vorbim de curățenia spațiilor verzi. Să spunem că domnul Cătălin Curelariu avea foarte multe atribuțiuni în serviciul respectiv, inclusiv pe acela de a se ocupa de repartizarea spațiilor locative. Și aici au fost o mulțime
de discuții niciodată finalizate. Este un compartiment extrem de important în primărie și va fi interesant cine se va ocupa de el. Să vedem mai departe ce va fi vis-a-vis de celelalte societăți ale municipalității. O să închidem și telefonul acum că am terminat discuția cu domnul primar, pentru că știți că s-a vorbit foarte mult despre desființarea parkingului ca un element, mă rog, de noutate. Dacă mai poate fi noutate, parkingul nu se va desființa, el va rămâne. Probabil, dacă cei de la X-Data Soft nu se duc la prelungirea contractului, și am înțeles că nu s-au dus, vor prelua și parcările celor de la X-Data Soft. Ce va fi în continuare? Vom avea un nou regulament. Așteptăm, a trecut un an, cum v-am spus, poate acum vom afla. La celelalte societăți, Perla Invest, o să uite, îmi pare rău că nu l-am întrebat pe domnul primar despre Perla Invest, dar poate o fac în altă emisiune. Știți situația, tot în insolvență, ca și Urbanul, acolo lucrurile sunt și mai complicate, sunt datorii, sunt tot felul de codițe, unele dintre ele, o spun cu toată responsabilitatea, penale, dar nu mai are rost. La Salubritas lucrurile merg bine pentru că avem un nou manager, au crescut tarifele, așa, suma pe care o plătește primăria pentru curățenie, l-ați auzit pe domnul primar, plătim mai mult, dar să fie făcut serviciu, așteptăm să vedem și noi când măturile de pe stradă se vor transforma în mături din lumea lui Harry Potter care să facă curățenie singure. Cam atât despre situația locală și am zis că înainte de a termina emisiunea, 3 minute vorbim puțin despre nominalizarea domnului Cioloș pentru funcția de prim-ministru. De mult nu am, n-aș fi vrut să râd, cum am vrut să râd aseară, dar nu puteam să râd, pentru că să vii să nominalizez un prim-ministru de la partidul care în momentul acesta, cel puțin în sondaje, este ultimul în Parlament, îmi aduce aminte de perioada în care era rege Carol al II-lea. Carol al II-lea, care de fiecare dată când trebuia să numească, după ce s-a dezmeticit el și a văzut că poate să pună mâna pe putere în România, când trebuia să numească un prim-ministru, alergea din partid câte un personaj care nu era președintele partidului, alergea câte un personaj pe care îl aducea și bulversa toată clasa politică, făcea bisericuțe în partide și încet, încet a ajuns spre dictatura regală. Ei bine, numirea lui Cioloș, reprezentantul acum al USR Plus, sau Plus USR, USR, de fapt USR se cheamă acum, cu un plus pentru domnul Cioloș, ca să spunem așa, deci reprezentantul USR, este distractivă din ce motiv? USR-ul a votat alături de PSD și AUR căderea guvernului Câțu. Au votat. În moțiunea PSD, că era moțiunea PSD, erau criticați, inclusiv miniștrii USR, care au votat. Da? Este, dacă trăia Eugen Ionescu, putea să scrie un teatru, o piesă de teatru absurd perfectă. După care vine președintele și îi dă domnului Cioloș mandat. Iar domnul Cioloș, prima declarație pe care o face este: domne, mergem la PNL și UDMR, împotriva cărora am votat ca să pice guvernul din care făceam și noi parte, ca să vină cu noi acum, pentru că nu s-a schimbat nimic, doar primul ministru. Adică nu mai e domnul Câțu, e domnul Cioloș. Este un fel de tango mortal pe care îl fac guvernanții noștri pe
seama românilor, pentru că, dacă mai e cazul să vă amintesc, suntem aproape de platou în privința coronavirusului, spun unii, alții spun că va veni și mai rău. Iarna a venit, pică centralele termice care nu mai vor să înregistreze consumul de gaz metan, că se sperie și ele cât costă. Sunt țări în lume care au probleme tot mai mari în privința energiei, aprovizionării cu energie electrică, pentru că nu mai au materie primă. Noi, românii, ne permitem să nu dăm drumul la alte societăți care să producă curent electric, obiective industriale mari care să producă curent electric, pentru că noi, românii, până la urmă, suntem căliți de pe timpul lui Ceaușescu sau de pe timpul când eram în relații cu vecinul nostru și copiii mici erau antrenați pe următoarele versuri. Deci se lua copilul mic, se lua de mâini și spunea: Alioșa se călește, Alioșa face sport. Ei, acum ne călim și noi cu COVID, cu frig. În curând, probabil, poate chiar anul ăsta nu, dar în curând vom avea și probleme cu alimentele, dar cel puțin vom avea cu costul alimentelor. Încercați să vedeți cu cât au crescut prețurile. Iar băieții ăștia se joacă la un fel de joc unde este așa, că asta este guvernarea și jocul se cheamă ia-ți-o ție, dă-mi-o mie, ia-ți-o ție, dă-mi-o mie, ia-ți-o ție, dă-mi-o mie. Până când s-ar putea să se trezească din jocul ăsta, dându-și seama că România are foarte mult, mai are încă foarte mult aur neexploatat. Ne oprim aici, vă dorim o zi perfectă și să ne vedem cu bine.